Subsemnatul Dani, prințul Banatului. Am făcut această melodie alături de Leo Sicilianu și nu putem să facem altceva decât ceartă între frați. Pentru voi toți, banii noștri. Decât un așa frate, mai bine singur el. Nici dușmanii nu procedau cum a făcut-o el. Nu mă așteptam ca frățiorul meu să mă toarne la gardă, să nu facă rău. Am dat totul afară să nu merg cu tine. Tu ai spus că o rezolv, că știi prea multă lume. Poate dacă ascultai erai și tu acasă. Așa că nu e vina mea că ai căzut la pedeapsă.